Maitreyi, de Mircea Eliade. Personaje: Alan, personajul principal, Narendra Sen, inginer din Calcuta, Harold, amicul lui Alan, Maitreyi, Chabu, sora acesteia, doamna Sen, Coca, ajutorul din casa domnului Sen. Alan, personajul principal, este un european care ajunge în India în interes de serviciu. Aici îl cunoaște pe inginerul Narendra Sen, cu care va lucra în mod direct pe toată perioada șederii sale în Calcuta. Prin intermediul acestuia o va întâlni și pe Maitreyi, fica acestuia, care la început îi se păruse neatrăgătoare, șocându-l prin pielea ei negricioasă. În august, Ellen se îmbolnăvește grav de malarie și este vizitat în spital de amicele sale, de Harold, de Sen și de Maitreyi. La invitația domnului Sen, se mută în casa acestuia, fiind foarte bine îngrijit de către familia lui. Începe să cunoască mai bine obiceiurile indiene, dar și pe Maitreyi și pe sora ei, Chabu. Are prilejul de a o cunoaște pe Maitreyi prin intermediul discuțiilor prelungite din bibliotecă despre literatură. Îi se pare straniu că tânăra de doar 16 ani ține conferințe în fața unor personalități culturale. Maitreyi îi dă lui Alan lecții de bengaleză, iar acesta o învață franceza. Împreună decid să facă o listă cu toate cărțile din biblioteca domnului Sen, muncă ce se dovedește foarte laborioasă. Îl sperie în mod nejustificat atenția doamnei Sen față de el, considerând că aceasta complotează să-l căsătorească cu Maitreyi, deși conștientizează că o astfel de nuntă ar fi contra castei din care aceasta face parte. Îi se pare straniu gestul atingerii picioarelor, care arată o formă de manifestare a afecțiunii. Într-o zi, Maitreyi dăruiește lui Ellen o coroniță de iasomie, despre care va afla că reprezintă un simbol al logodnei. Tot de la fată, află cât de importantă este castitatea în cultura indiană, lucru pe care nu-l înțelege, comparând viața acesteia cu stilul său de viață până în acel moment. El începe să admire tot mai mult cultura indiană datorită tinerei fete. Ellen vrea să se convertească la hinduism, fiind sprijinit de aceasta și de doamna Sen, dar inginerul îi spune că religia asta este mult mai bună decât cea a indienilor și ar trebui să o păstreze. Alan se îndrăgostește treptat de Maitreyi, devenind gelos pe toți cei care o fac să zâmbească. Cei doi se logodesc în natură și petrec prima noapte de dragoste împreună în camera lui. Urmează multe astfel de nopți, iar Alan își dă seama că Coca, ajutorul din casă, știa despre aceste întâlniri și, pentru a nu spune nimic, îi cumpără diverse lucruri care îi trebuiau și cei doi devin prieteni. În timpul unei plimbări pe care Ellen, Maitreyi și sora sa Chabu o fac în apropierea marilor lacuri, se întâmplă un lucru neprevăzut. Chabu simte mâna lui Ellen în apropierea sânului Maitreyi, lucru care o face să creadă că ea nu este iubită la fel de mult ca sora ei. Începe să plângă față de mama ei, mărturisindu-și cu sinceritate nemulțumirea, astfel că aceasta interzice Maitreyi să-l mai vadă pe tânăr. Ellen este vizitat de inginer, care îi spune că va face o operație la ochi și va sta 2-3 luni în spital, își va trimite familia la Midnapur, iar lui ar prinde bine să se recreeze undeva în munți, plecând chiar în acea zi. Domnul Sen îi mânează o scrisoare în care îl critică pentru ingratitudinea de care a dat dovadă și interzice să ia legătura cu vreun membru al familiei sale. Chabu își cere iertare printr-un bilet față de Ellen și află că Maitreyi a fost bătută de domnul Sen și încuiată în camera ei, aproape goală pentru a nu putea pleca. Află că familia vrea să o căsătorească după întoarcerea de Midnapur. Maitreyi îi dă lui Ellen un telefon și este descoperită. Domnul Sen îi scrie din nou acestuia o scrisoare prin care îl amenință cu expatrierea și îi spune că va fi concediat. Ellen lipsește 4 zile în care se plimbă, iar când se întoarce, îi găsește pe toți îngrijorați din cauza lui. De la Coca află că familia a vrut să omorite pe Maitreyi, dar ea i-a amenințat că va face casă de rușine, dezvăluind totul despre relația ei cu Ellen, iar domnul Sen a bătut-o și s-a dus la spital pentru operație, pentru că acum nu mai vede deloc, iar despre Chabu află că s-a sinucis cu creolină. Ellen cunoaște o femeie care se cazează în același bungalow cu el, și îi dezvăluie aceasta multe întâmplări din viața ei, iar Ellen îi povestește totul despre Maitreyi și cei doi petrec o noapte împreună. Sărac, Ellen se mută la o fostă prietenă de-a lui, care îl iubește de mult timp, cu toate că nu poate să uite pe Maitreyi. De la nepotul doamnei Sen, află că Maitreyi s-a dăruit unui vânzător de fructe,
Dar tatăl său nu vrea să o alunge din casă, deși au aflat toți cunoscuții despre dragostea dintre cei doi și comportamentul nepotrivit al fetei. Sfârșit.